tuturor, bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi facem un vlog cu un joc, nu știu, mie mi l-a recomandat cineva și am zis hai să încerc și eu că nu l-am văzut niciodată. Am văzut că are pets, chestii faine, skins, de toate. Și dacă mai vreți episoade, apăsați pe butonașul de like, subscribe, abonați-vă și pe butonul de clonțopel. Așa că hai să începem. Dar de ce m-a pus în poziția asta? Așa trebuie să stau. Așa trebuie să stau. Și dacă mai vreți, haideți la episodul ăsta să strângem 10 like-uri. Hai să încercăm dacă putem să strângem 10 like-uri la episodul ăsta. Și da. Dacă vreți să vă las niște canale în descriere foarte faine, sunt. Doar două vă zic, doar două, nu vă zic atât de multe. Roxana Cosma și Povești de groază. Astea sunt conturile, intrați, abonați-vă, vă dați like, subscribe, toate cele și la ele. Și da, hai să începem. Din cei pe care nu v-ați uitat la episodul anterior, vă zic ca să intrați pe el și să dați și voi un like acolo, că am muncit eu câteva pentru filmarea aia, m-am străduit ca să pot să o fac. Adică atunci nu era momentul de filmat, dar pentru voi am putut. Așa că încerc să... Astăzi cred că să facem mai până la 200 și la 200 sau până la 150 și cred că să încheiem video cam pe acolo. Că... nu. Am să fac și eu video mai lungi, de acum eu de-abia am început să postez, știți? Eu nu sunt chiar atât de profesionist ca să știu să postez atât de mult. M-am apucat de YouTube așa. Mă uitam și eu pe YouTube și am zis că vreau și eu să fiu YouTuber, știți? Și i-am făcut și eu cont de YouTube și acum iată-mă. Da. Bă, cât de mare e aia, fata aia. Vreau și eu să fiu atât de mare, frate. Am văzut ce chestia asta. Dar mai mult cred că fac de acolo. Lasă fac de aici. Stai. Vreau să-l bat pe asta. De ce scrie muscular? Dar de ce m-a omorât? Că era mai mic decât mine. Stai, nu vreau să mă bată fata aia. Așa, mai dăm și puțin așa. Și da, cred că să facem până la 200 episodul, că 4 minute, episodul e de 4 minute și e prea scurt. Știți? Ce e asta? Așteptați puțin. Da. Dacă vrei poți să apeși pe ăsta, da. Știu. Știți că cândva am adus pe un episod, am făcut un meci sau 2 meciuri cu cineva
o data viitoare poate să aducem pe altcineva, știți? Adică îmi place să filmez, dar nu chiar în fiecare zi. N-am putut să filmez că am avut foarte mult de nerv, știți? Am încercat să fac un video, dar mai nu s-a putut. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vedeți episoade, abonați-vă, dați ne uităm la viitoare. Pa, pa! Pa, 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 pa!